Există putere în numele lui Iisus. Ai o problemă, te vezi căzut, ridică o mână și zi: ai milă, Doamne, și de mine. Ai milă și de problema mea, de falimentul meu, de căderile mele, de durerile mele, de loviturile care le-am primit. În numele lui Iisus există putere de eliberare. Brațul Domnului trece printre rânduri. Sângele lui Iisus se eliberează. Iisus e prezent aici. Să scrie viață, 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 viață veșnică. Predă-ți viața Domnului Iisus. O să facem ultima rugăciune în care te rog să te rogi cum te-ai rugat niciodată în viața ta. Spune-i Domnului: Doamne, nu plec în seara asta de la Betania până nu simt o eliberare nouă, până nu primesc o putere nouă, până când nu mă ridici tu cu mâna ta. Să-ți atingă Domnul rănile, să pună vin pe puroiul tău, să iasă murdăria afară, să pună un de lemn pe rănile tale, să fie cicatrizate, să fie vindecate.